tuturor, eu sunt Simona, iar astăzi o să mă joc Doca Boca. Hai să începem. Așa. Ia uite! Avem un nou... da. Acum o să zic că... Așa, pentru că mă joc, pentru că n-am avut timp ca să mă joc, pentru că trebuia să merg la grădii. Am mers la grădii și trebuia să fac acolo, să fac la grădii acolo. Trebuia să merg la grădii și acum așa că am venit la grădii și o să mă joc pe telefon. Hai să începem. Așa, o să intrăm aici, că văd că poate putem să primim un cadou frumos. Da, am jucat de mult timp. Da. Iar acum o să joc. Așa. Ce-i ăsta? Biac! Eu nu pot că cuștește. Biac! Asta e pe cele pentru măriște. Edu. Mâine mai. Wow! Wow! Ce-i ăsta? Ce nu merge. Ce-au vrut să iau? Ce? Am cadoul ăsta. Floricel. Ce-am primit de aici. O să iau astea care sunt pixul. Așa că tu ești la mască. Doamne, am venit cu masca. Doamne, am venit cu masca. Să punem ăsta, uite, să iau numărare. Poate nu seamnă ca... Acum cred că să fac un cadou. Pentru că trebuie să pun coroana asta undeva. Uite, gata. Să pun aici. Acum să... caietele astea. Ei, da, sunt toate becurile. Bă, ia uite! Soarele ăsta. Așa. Ce să ai căută? Un pici. Iau. Uite, am văzut ceva. Ce-ai văzut? Am văzut ceva. Ce-ai văzut, copile? Am văzut o dată de Crăciun. Astea de uz. Asta e frumoasă. Eu ei, te rog, frumos. Te-o iau. Vreau să mai cam de tine. Da, ce-i aia? O banică. Nu aveți voie să vă duci acum. Iac! Ce-i asta? Iac! Nu se iau. E scumpă. Ok. Ce caută caietul ăla? Tu ia alea. Stai să pun asta. Ok. Caietul. Ce pixul. Băi, pixul. Gata. Cu ăla. De ce? Hai, bă, de ce? Da, acum o să luăm puține de lucruri. Da, o să luăm ceva de aici. Mai luat. I-a luat. Da, poate mai adus. Poate mai adus. Aceasta.
Un pic. Am văzut ceva. O de asta de poză. Și ia cutia asta și ăsta. Pantaloni. Vreau să-i probez eu. Ia! Deci cu stop. Da, de uite! Să punem asta. Ce era, bă? Ce? Asta. Albe. Dar nu vrei să cred că și-a făcut un creion. Acum am două creioane. Eu n-am avut un creion niciodată. Ei. Asta e. Oh, de cățeluși. Ai o grămadă de cățeluși. Ah! Eu vreau să iau. Bine. Eu ce să mai iau? Poate găsim ceva de plajă. Eu iau. Măcar colorare. De ce am ieșit? Aoleu! Băi, tu ca boca nu vreau să ies. Aoleu, poate se cade. Aoleu! Vreau pentru ca boca ăsta de cadouri. Că, da, trebuie să vedem o scrăciuni. Păi zice să nu știe. Nu pasă. Ia nu zice pantaloni. Ce? Pantaloni? Ce culoare a avut? Culoarea ta. Culoare. Știi tu ce culoare? Negru? Nu, culoarea ta. Roze. Wow, vreau chifetile astea. Wow. Da, wow. Of, și eu să-i pembăr. De unde? Ia! Să iau o mască. Poate am nevoie de asta. Poate pierd o mască. Și să am una de rezervă. Bine. Ce-i aia? O să o lasă. Voi ai văzut? Ia uitați! Vedeți ce cât am venit de becule? Ia uitați cum e! Oh, ia mea! A mea! Nu, ia mea! Facă, nu plec. Așa. Vreau să mai găsesc ceva. Un plant. Eu nu am niciun plant acolo. Ce să mai găsesc? Vreau un păianjen. Uite un ciorap. Ce oară? Cacat! Crăciun! O să vină Crăciunul, iau! A venit deja Crăciunul. Să le luăm? Da. Wow! Nu e să cred. Cred. Da. Oh my God! Uite și de asta de Crăciun am să văd, dar nu trebuie ăla. Am ce să fac cu el? Ce să fac cu el? Da. Cum să las acolo? Nu mai găsim un ciorap. Dar ciorap de Crăciun! Taci! O haină. E roz. Pentru mine. Câte multe haine am eu. Și ăștia mai multe. Asta e de 8, nu de 8.
școală, nu știu cum se cheamă. Ok, parcă aveam și eu un copil, dar nu știu de... Parcă aveam și It avea un copil. De plantat! Ce se întâmplă la Toca Boca? Unde e ăla? Unde e ăla? Aoleu, ce se întâmplă? Eu doar nu vorbești. De afară, nu vorbești normal. Dar eu iau asta. Eu fiu. Oleu, eu frec. Hai, bă, cine a ieșit după ăsta? Da, de Toca Boca asta a ieșit de rău. Dacă... nu vreau magazin! I-am dat pe ăla la întâi. Vreau să iau ăla, nu știu ce mai era ăla, uitat. Haideți odată! Măcar că e ceva. Oh my god! Ce-ai văzut Wednesday? M-am și speriat. Wow! Ce iubesc. Wow, păi ia și... Doamne ferește, speranță pe ea și... Am uitat-o! Nu vreau să mă opresc. Nu. Am dat de tăcării. Am două, dar nu vreau, da. Vreau ceva de gândesc. Bani! Mănâncă bani. Bine, nici eu mănânc. Ce mai găsesc? Uite, ăștia doi. Nu, ăștia. Nu. Ăștia nu-i mănânc. Iau banii ăștia. Hai deodată. Sunt bogată. Wednesday. Aoleu, bine, tu pleacă. Wow! Wednesday! Bine, ce era dacă vreau și eu să mă duc să iau? Haideți să luăm semințele la lasele. Nu atât de bine. Așa. Nu știu ce ați făcut. Aveau. Ce în fine. Lapte ros. Venea lapte ros. Lapte ros. Ok. Frumos. Uite ce nu. Așa, Toca Boca cine ce asta? Pânză! Bă, ce m-am speriat, Wednesday. Pânză. Ce? Wow, mi-a sărit asta. Pot să fac un suc.
Ia și tu, Wednesday. O, Wednesday. Asta e specială pentru mine. S-a blocat. Open the rose. Și uitam numele la roze, cred că se vede o umbrilă. Este nimic. Uite asta de poze. Uite asta uriu, o tabletă aurie. De frumoase. Ia da și de papuși. Ca să am eu, pentru că da, le iau că degeaba am o da, pot să iau și o căsuță. Nu. Niște jucării. Pentru că și ăsta cred că poate să fie pentru Wednesday. Să fie... nu merge. Ăsta e robotul pituț. Da! Uite ce m-ai speriat. Eu măcar am putut să vorbesc. Băi, David. Wednesday. Doamne. Acum, asta a fost tot. Acum trebuie să ducem, dacă mai văzut eu arăt mai tia. Ia, nu vreau să mă fac o... Wow! Hai mă, copilul meu, dă-mi ăsta. Hai acasă, băi. Da, mă, puțin chestii. Acum să ne ducem la să luăm semințele, că ne trebuie semințele, da. Și poate am văzut ceva. Da, am văzut ceva acolo la de cartier. Uite aici. Am văzut ceva. Am văzut. Wednesday. Să luăm și semințele, da. Ce am mai văzut Wednesday? Am văzut ceva negru acolo. Ce? Of. Așa, ce-ai văzut Wednesday? Asta așa zis că luăm și eu ăla, dar nu știu unde l-am pus. Uite asta de l-am. Da, lasă-l Wednesday. Uite, ăsta. Hai să le luăm. Bine, ce nu merge? Nu-l băgăm. Și, uite să uite. Tic. De asta de apă. Și un chiveți. Și un chiveți. Hai cum să plecăm. Eu nu mănânc fructe. Wednesday, nu mănânc nimic. Uite, îmi place asta. E și roșii negru, nu știu cine să-l ia. Ok. Ce să mai luăm de aici? Uite asta cu apă. Și pentru noi, nu vrea. Să mă sperii, eu Wednesday. Ăsta e pentru negru mult. Aoleu, dar nu avem nimic să strici. Avem multe. Acum să ne... Prinde-te. Și tu. Te ia și tu. Acum o să ne ducem să mai găsim ceva. Da, să găsim, dar nu știu ce. Da. Cred că o să ne ducem aici. Poate găsim ceva negru. Bă, nu negru, roz. Da. Iar și ăla să fie foarte bucuroasă. Da. Îmi place foarte mult. Wow.
Uite cum iese ea. Hai să plec. Again. Uite, mai intrat. Uite. Băi, uite ăsta. Și doar. Poate găsim ceva negru dacă ținem pe butoane. Ăsta este mașini. Wow. Ăsta. Tot e ăla. Ăsta de mirat e tot ăla. Da. Tot ăsta. Nu găsim nimic, dar vreau să... Câte de-astea? Vino Wednesday, mă! Oaaaac! Ia și tu! Ciuperci! Hei! Cine a stins lumina? Nu merge! Hei! Hai Wednesday! Doamne, Wednesday! Ce să luăm? Ura fi doar. Parfum avem, dar nu vreau. L-am pierdut. Wednesday are astea deja. Wow, ce face rost. Iar ăsta că face negru mult. Nu floricele nu vreau. Nici eu. Nu găsim ce. Un diamant! Wow! Te negru. Băi, m-am schimbat. Nu mă vadă lumea că sunt pirat. Nici un pirat. Aia, haina e de altceva. Am văzut o haină de altceva. Asta îmi place. Wednesday. O coroană. Deci, câte multe. Un copac. Bine, acum vreau să plecăm acasă la noi. Hai seara. O să plecăm acasă pentru că s-ar mai la ceva. Aici se merge. Trebuie să găsim ceva de mâncare. Da, dulciuri. Eu vreau ceva de eu. Parcă am mai fost aici, da, știu. Parcă, uite, am mai fost. Ce să luăm? Asta este doar cadele. Două de rezervă, pentru că, unde am mâncat-o la școală și așa cântă. O fericire, de care se suflă. Da, nu vreau să acasă. Haideți. Uite-mi copil. Copilul meu. Uite jucăreală. Pleacă acasă, și tu pleacă. Asta e mâncarea lui Wednesday. Și crezi că uite dacă seamănă cu ea ei. Eu o iau. Wow. Un tortone. Vreau să-l fac cadou pentru că da. Și am măgățel.
Cățelul este aici pentru că trebuie să pun mâncărica, să mănânci. Da, ăsta e căuașă pentru Wednesday. Wednesday. O prăjiturică. Copile, de care vrei? De api, da. Api. Tu ia asta și tu ia. Bă, ment. Wednesday, poți să-mi iei tu asta? Oh, ment. Lasă-mă, descurc. Și cine ia asta? Nu știu. Copii! Copile, ia tu ăla. Bine, mami, dacă știți tu. Eu mănânc mâncare delicioasă. Miau! Ia tu asta cu alfilul. Vezi? Ce se găsește? Și eu iau asta. Ia, e prea roz. Un cactus. Asta ce? Da, cadeaua. Cine mai are? Nu știu, le iau eu. Bine, hai să le mănânci. Că nu știu ce fac. Acum să plecăm. Suntem pliți. Nu poate să vină ăsta. Papa, câtelule, azele. Pleacă-le, și tu pleacă. Ce? Plecăm, hai să plecăm. Acasă. Trebuie să plecăm acasă și am luat destule și poate găsim și la altă, poate mai găsim ceva pe aici. Nu avem unde să găsim, să ducem acasă. Unde? Aici, acasă și da, pentru că ne ducem acasă. Ok, trebuie să așteptăm, desigur. Ok, gata. Unde-i Wednesday? Uite-mă aici. Nu Wednesday, nu qua. Vino și tu și ea. Tu. Acum. Doamne, pisicile. Du-te de Wednesday pe partea ta. Pe aia, nu! Copilul rămâne aici ca să ne dau ăla. Păi, dați-ne cadouri. Ia, hai vină cu mine. Da, eu mă duc să dorm, mami. Bine, culcă-te. Vreau să mă joc cu robocul. Și la care jocul toca boca. Uite asta. Și da, am luat-o eu degeaba, am văzut-o că da. Wow! Rețete! Wow! Da. Wow! Dă-mi-le mie! Dacă zici tu. Poftim! Și da, e negră. Ce dacă e negră? Eu nu am căpșuni, dar dacă nu ai căpșuni, poți să iei de aici.
Oh, nu știu cine a lăsat-o pe jos. Aba da. Parcă știu că facem ceva noi. Păi, un geleu albastru. La. Mamă, mizeria din lume! Am pus atât de multe chestiuni, da, trebuie să ne dăm jos. De aici, lasă-l jos. Să punem asta jos, ca să putem să ne luăm în stand, ca măca. Iar noi trebuie să stăm Wednesday de toalea jos și toale mizeria. Acum, asta, care avem aici și acolo de machiaj, da, avem. Ce avem de asta de machiaj, da? Ok, cred că este... Da, aceste ore trebuie să le mâncați bine. Să avem mult loc. Să punem în haina și acolo de aici. Da? Ăsta de Crăciun stă aici în locul ei. Ăsta parcă stătea sus, lasă-l. Și așa să mai în o parte să punem acadelele. Să punem acadelele. Deci acadelele. Nu, era undeva. Bine, am pus acadelele. Nu erau două. Uite-mă că mai e una. Albastru. Lasă. Avem o gomașă albastră și o mănânc eu ca să nu mai avem. Un asta cu afină copile. Da. Cred că o să luăm cadoul. Da, tot. O să luăm stupar. Da. Avem niște torturi. Băi, avem niște torturi care le știți voi din Doca Boca. Le-am văzut, așa că hai să vă arăt cum se face aceste torturi care le-am în frigider. Prima dată, ne trebuie cum se face niște torturi. Prima dată această chestiune, ciocolată, da, ne trebuie să, uitați, vedeți, aici o bucată de tot, drăguță. Da, acum o să mai luăm bombonele și ăsta și tortule, mănâncă, da, acum ăsta trebuie afine. Și ăsta este acest tort cu scoică. Și din ciocolată Nutella. Nutella iese un tort care le știu eu și parcă aveam o căpsulică aici. Da, avem o cutie aia acolo, căpsulică. Căpsulă și din căpsulă cu ăla... Ăsta și cu căpsulica unde căpsula. Ăsta este tortul ăsta. Da, și avem unul de rezervă. În loc să le mâncăm pe ăla. Da. Gata. Gata? Niciun gata. Păi atunci, ce e gata? A dormit sora mea și trebuie ca să vorbesc mai încet. S-a trezit. Da, acum să punem ursuleșul ăsta. Da, bine, îl știe toată lumea. L-am văzut la lume, la ăștia care filmează. Bisicat, e super acolo. Oh!
așteptam așa ceva. Le pun cărticiuca, cartea. O să mă duc să iau un suportel mic. De ăsta, că să pot să pun cartea. E așa carte. Să dau asta mai aproape. Cred că le pun aici. Acest ciorap de iarnă. O să vină Crăciunul. Ca venit, dar o să pun și eu niște alte de ciudat, nu chiar multe. Aha. Și poate, da, am pus ceva negru pentru Wednesday. Știți, să stricatele ați făcut. Wednesday nu acesta. Uitați, o carte drăguță. O pune acolo. Avem 2 pixuri, 2 caiete. Un suport. Nu asta bine, asta bine, un suport. Să le pun aici. Ok, deci acum acea chestiune. Se vede asta, le punem aici la mâncat. Le punem la WC-ul. Băi, ce caută? Nu toaleta, ce caută asta aici? Cutia aia de la ăla. Nu știe, arată drăguț. Cum ăsta de spălat. Acum, aici se pune niște dulciuri pentru Inot. Aoleu, soră, ce faci acolo? Lasă cuțitul. Lua cuțitul după masă. Și ia și ăsta. Ei, lasă și ăla de tăiat pe el. Știți cum se cheamă lemnul ăla care tăiați pe el? Acum, păi, deci, acum să punem breadul. O să astrucăm. Punem breadul. Cred că o să-l aruncăm. De ce nu merge? Să aruncă ăsta de aici. Băi! Pleacă de aici. Dau de voia de coade tine. Că filmezi doar, nu? Nu se aruncă! Lasă-o! O să bag pisica. Bine, o să bag pisica. De multe am aici. E atât de vie casa asta. Nu ca lui Wednesday Addams. Așa are, așa. E foarte umplută cu chestii. Cu... Și... Ca să nu... E ca să se aplică asta. Bine, uite aici. Să se gândă. Avem 2 pixuri. Doar 3. 3 pixuri. De multe. Da, dați-mi unul. Se Wednesday. Vreau și eu unul. E atât de multe. Și unde e celălalt pix? Nu este mai. Atunci cealaltă, uite aici. Acum stau să le vărs pe toate din cauza lui Wednesday. Trebuie să am o grămadă de haine. Da? Uite! Ce faci tu cu ăsta? Uite. Ia-ți. Mersi, mersi. Acum dăm și mie, am văzut ceva negru acolo.
O, că mai am ceva. Vreau și un suport. Wednesday! Da, ce? Nu e de ăla, gata. Ce? Dă-mi-l și mie. Aole, trebuie să murturi mult Wednesday. Ai atât de multă mizerie pe acolo. Stai că le aranjezi eu. Toată ziua primesc 4. Ce dacă primesc 4? Nu e nicio problemă, nu? Și mă îmbrac în ce vreau eu. De ce toată ziua te îmbraci în aia? Păi îmbracă-te și tu, jos. Nu, mă îmbrac în asta. Da, e mai bine? Nu! Nu-mi place negrul ăla. Bă, copile, de ce dori? Acum ți-am văzut. E somn. Doamne, copile, nu m-am gândit că pot să duc. Să pui mâncarea. Eu nu m-am gândit că pot să dormi. Așa. Îi punem aici la o grămadă de haine. Ăsta e foarte magic. Le punem aici ca să se vadă când sting becul. Ia uitați, vedeți? Ce făcut de el? Dacă ai bine ziua, nu? Să las asta chiveciul. Da, am uitat să fac florile de ăla de udat. Bine, i-am pierdut ăla de udat. Ce părință. Uite asta de udat. Ce toate. Că o să rup. Să mai fac o afină. Uite. Ce să văd. Mai sunt oameni. Au fost toate oameni. Toate oameni. Am căzut toate oamenii. Să udă. Floricica. Uite, frate. Plantăm mai târziu. Ok. Să punem asta exact că îmi place foarte mult. Păi nu merge. Ok. Baga ăsta. Ne uităm poate. Punem floricile astea aici, că aș vrea să mă mut, dar nu putem să cumpărăm o casă, pentru că e pe bani și da. Da, mai bine ca să nu cumpără care e bună. Să vând toate ouăle, că sunt prea multe. Să pun coșul ăla. Sta de fum ăla acolo. Uite, o floricică! Deci, ce s-a întâmplat? Vedeam oaba aia de acolo. Să văd! Floricică!
Poftim mult, mulțumesc. Vreau să fac un suc. Ce suc? Nu știu tu. Biac! Cârboșenie! Ai auzit tu? Sper să nu văzuți. Asta nu uite. Gătit. Sper că nu mai la meu. Să nu mă dorești. Biac will stay and those pești. E bala acolo. Păi, ok, bia, de ce-au luat asta mână? Ce Wednesday? Roșii, lapte. Da, te să da, să arunc cutiile sau da? Da, să arunc cutiile. Nu, trebuie să arunc. Acum multă măzire, hai să ne culcăm. Acum tu vezi de urmez. Să noi să pună ăsta aici. O lămpășoară. Asta nu-i lampă. Păi. Da, haina asta. Am puțin haine. Idita mea în dreptate. Să mă îmbracă ce-am făcut eu. Nu vreau să mă îmbrac. Ia, că vreau de ăsta. Nu, de ăsta. Lasă haina asta aici. Acum nu are multe haine, lasă-o. Păi ajută-mi eu. Stai acolo, păianjenule. Nu te... ăla doarme. Cred că doarme vampirul meu. Scuze că te-am sculat. Te-ai o casă aici, are 2 paturi. Te aici cu cădeci. Se culcă acolo. Băi, asta nu-i păianjen. Băi. Am 2 vampiri, asta e mama. Și este copil, dar doarme în casa lui. Ei, casa lui. Camera lui, adică. Ok. Și parcă aveam păianjen. Ei, 2 păianjeni. Ei, și-a băgat acolo. Să mai păsesc păianjenul meu. Păianjenule. Vine să dorm încă mama. Tu. Eu să dormesc. Nu vrea să mă pun pe brad. Mă duc la toaletă. Da, asta dormim. Ok, așa arată. Să nu-și iau ciorapul. Copilul meu doar are multe chestiuni de aici. Stai să le dau aici. Că sunt prea urâte. Unde e ăla? Ăsta e preferatul meu. Și la copil. Și am o mască care e la fel ca aia, dar mă chema Radine. La de poze. Gata. Băi, să arunc cutia asta că e atât de urâtă și nu vreau. Așa. Wow. Uite, avem torturile.
Poți să aibă și Wednesday. Mie nu-mi place toate astea. Baterele Wednesday, văd că e cam așa, cam puțin întunecat. Dar alea sunt vesele și nu-i place Wednesday. Poftim un tot. Sper să iau două. Aia, Alexa, aude, le uite ce fost. Da. Eu mă culc. De frică. Nu-i asta dormea. De ce mulți băiați zice în canal? Ce să mă fac? Aoleu, fac în cap ceasul ăsta de la telefon. De ce l-am oprit? De ce nu l-am oprit? Doamne, ferește! De ce trebuie să fie ceasul ăsta pornit? Ce-ai pățit, mami? Să mă îmbrac, acum merg la școală, să pun mască. Unde vine stanul? Telefon. Două telefoane, mai multe telefoane. Așa. Unul e la copilul meu și unul e la... Cred că o să iau pe ăsta la fel ca eu stanul. Să mi iau asta care... Aolea, asta trebuie să o spun. Ei, nu, Bradu. Trebuie să spun haina asta, că e prea murdară. Și asta. Cred că o să iau pe asta. N-am văzut-o niciodată. Uite, asta este când i-a rămas mică. I-a rămas mică. Nu iau. Asta e de la... Uite asta. Cașcaval, ba măsline, ba una, ba alta, ai văzut în cașa asta măsline? Stai să mă uit pe telefon astăzi ce. Asta este că trebuie să-ți pun mască. Așa, trebuie să pun mască pentru că asta este aia. Acum am târziat la ăla cu mască. Trebuie să am mască. Da, ce stanul, să-mi iau masca. Nu. Păcat. Aici, să găsesc o hana aia.
Da, uite-l. Doamne, am fărsat toate hainele. Uite-l. Trebuie să-mi pun. Nu trebuie să pun hainele acolo. O mai găsesc. Gata. Cum dracu să fie cald? E 6:30, ce mai aștept? Să greu să ai închis? Papa copila, trebuie să mă duc la școală, surioară. Tu te duci la grade. Bine, Mari. Hai, vină cu mine. Copile, hai, îmbracă-te. Unde e copilul? Te-a pierdut copilul. Copile, da, Mari. Te duci la școală. La grădiniță. La grădiniță. Hai, vină. Unde, mami? Uite pe mami. Am uitat să pun alea aici. Da, mami. Bună. M-ai uitat acolo la magazin. Am dus toate cuburile. Îți face copil. Nu! Ce nu? Că pe asta e. Sta de poză. Sta. Ce este de Crăciun, nu? Da, mami. Să nu să mai iau mai să te hai, pentru că îi trebuie. Nu mă duc spatele la pustis, că mă doare acum la... De ce ți-ai bătut joc de el, lui? Să arunc ăsta, e atât de urât. Gata, acum avem de mâncat. Prăjitura. Da, prăjitura. Bine, aici se aduce. Acum trebuie să aruncăm ăsta de mâncat. Băi, trebuie să las ăsta jos. Așa. Acum, papa, mami, bă, asta este fata aia. Ce vede spune aia, mă? Du-te și ia chipsurile, Romana. Du-te chipsurile, pune, du-te și ia. Du-te și ia chipsurile. Du-te chipsurile. Du-te chipsurile sus. Du-te chipsurile. Du-te, hai, du-te acasă la școală. Hai. Du-te, du-te, hai, du-te. Du-te și ia chipsurile. Ok, papa. Du-te și ia-le. Papa. Du-te tu că poți. Uite-le sus, hai, du-te. Mamă, ce pățuiește! Du-te, du-te, du-te. Hai, du-te și ia-le, du-te. Hai, du-te și ia chipsul, fugi. Așa. Acolo sus pe canapea, sus. Hai, du-te. Hai Ei, copil, asta uite du la acolo, grădi. uite. Sus pe canapea. Hai la grădi! Pe canapea. Acolo, hai, du-te. Eu duc copilul, băi. Hai, du-te să ia chipsul. Eu fac acasă. Nu. Nu să audem filioare. Ok. Nu ai cum merge. Hai să ne ducem la școală. Să ducem și copiii la grădiniță. Păi da. Așa. Uite-le sus. Uite chipsul. Uite. Nu, mă. Arată cu degetul, mă. Gata. Nu mi le da mie, lasă să mănânce. Ok, acum să ne ducem la școală. Unde este școala? Aici e școala. Uite ce vine la școală și mami vine ca să ducă copilul, dar Wednesday nu se duce la școală, trebuie să ducă copilul la grădiniță.
pierde să ducă Un apartament de cafeul vânzare la curabil. grădiniță. Dar nu vrea așa la După curabil, aia ăsta la Caracas. trebuie să vină la școală. Când se întâlnie toată ziua. Da, mă, ce cu apartamentul Nu ăla. te vinde unul la Corabia. 25 de mii de lei sau cum e? Hai mai este. Eu mă duc să duc copilul la grădiniță. Eram sigură. Hai mami, duc copilul. Da, le duc. Da. O zi bună. 25.000, 250 de milioane de Eu mă duc să-mi duc copilul A scris greșit. pe Wednesday. Toată ziua târzi. Da, mă, știu eu aia care... E 1 miliard și... Așa. Deci aici se deșugat. Știu eu aia E care... mobilat tot, Aici. dar bă, Așa. O să mergem la la grădiniță. baie, are dormitor, are sufragerie. La grădiniță. Așa. Da, da. Da, da. Ai criticat? Așa.